O să apară acum în decembrie cartea a patra, care vorbește despre femei, bărbați și copii. Așa. Titlul nu este încă stabilit. O să fie o carte deosebită. Exact ce nu le place oamenilor, taman lucrurile acelea sunt spuse, sunt aduse citate de peste tot, din cărțile sfinte. Cei care merg în lumea de dincolo văd lucrurile pe dos și din cauza asta văd cum ar trebui să fie și nu sunt. Și cărțile sfinte însă au arătat cum ar trebui să fie, toate religiile fundamentale au arătat lucrul acesta. Femeia are energie foarte mare, are energie dublă ca să poată să nască, așa, să formeze organele la copil și să nască, acolo se folosesc energii foarte mari. Dar din cauza asta, după aceea au venit religiile și au trebuit să o limiteze, pentru că orgoliul, când crește foarte mare, atacă câmpurile bărbatului și îl ucide, îl omoară. Și lucrul ăsta se vede, am dat exemplu, dacă testosteronul la bărbați era în 1976, am impresia 94% sau 97% testosteronul, în 2017 a fost 45%. Asta înseamnă că partea aceea sunt oameni morți. Deci femeia a reușit să omoare jumătate din populația omenirii. Și apropo de asta, care sunt alte diferențe dintre femei și bărbați? Din perspectiva ta, din perspectiva divină, ca să zic așa, în afară de această... Femeia este, divinul urmărește femeia. Este foarte importantă pentru el să o restricționeze cât se poate de mult, ca să nu poată să dezvolte orgoliul acela, că orgoliul atacă nu numai bărbatul. Bărbatul reprezintă principiul masculin inițiator al creației. Deci ea atacă viața și atacă universul. Deci ea când se supără pe bărbat a atacat universul automat și începe să ucidă. Energetic ucide, adică face franjuri, distruge armonia lumii. Și din cauza asta, prin bărbat, Dumnezeu o restricționează cât poate de mult, ori o bate, ori pleacă la alta, ori bea, ori se îmbolnăvește dacă este prea bun și moare. Deci cam astea sunt alternative pe care le are. Dar femeia este capabilă să rămână și singură, zice că n-am nevoie de el. Acum este promovat feminismul, îi se dă poziții sociale peste 67%, spre exemplu, este un ordin al guvernului din Anglia, 67% din pozițiile de frunte să fie date la femeie. Adică îi se crește orgoliul foarte mult și atunci distrug familia. Adică au pretenții, resping principiul masculin, nu se supune principiului masculin și atunci se destramă familia, copiii ajung pe niciunde, vine statul și ia, că asta este ideea în continuare, ca statul să preia copiii, să aibă el grijă de ei și tu să nu mai ai copii. Și atunci ar trebui să facă femeia în acest, adică pentru că cumva s-a schimbat... Se intră în raportul divin de subordonare, că femeia este ca și corpul, este secundară. Și atunci când ea respectă principiul masculin, atunci el devine mai bărbat, ea devine mai feminină. Și atunci intră în echilibru. Dar pentru că doar gândește, e suficient să gândească rău despre el, că atunci pe el îl atacă. Dar îl dereglează ca pe un mecanism, astfel încât la servici sau în afacerea lui nu mai merge bine. Pentru că l-a atacat energetic și el nu mai poate. El încearcă să se reechilibreze și nu mai poate. Deci femeia trebuie să-l respecte, să susțină pe bărbat întotdeauna și el va face totul pentru ea, pentru că rolul ei este să dăruiască iubire și ea este înțelepciune, așa, bărbatul este putere și rolul lui este de a conduce, el vede, e vizionar, el vede la distanță, femeia vede în detaliu. Deci unul fără altul nu pot. Bărbatul se plictisește la detaliu, nu poate să fie atent. El vede doar la distanță. El lucrează cu ansamblu, ea lucrează cu detalii. Și unul fără altul nu se poate. Și ei doar împreună pot să facă o unitate. Și în măsura în care ea devine mai feminină, adică mai supusă, el devine mai bărbat, el reușește în tot ceea ce face și vine și ocrotește femeia, pentru că femeia trebuie să se facă vulnerabilă, ca să aibă pe cine să ocrotească. Dacă femeia e puternică, ea devine bărbat. Și atunci el n-are de cine să aibă grijă. Și atunci se dă totul peste cap. Ei atacă până și țările musulmane. Știi cum atacă? Dau credite la femei ca să facă firme. Femeia face firmă, capătă autoritate, îl dă afară pe bărbat și se destramă familia.
Deci e un atac total satanist asupra lumii, prin toate modurile posibile. Și va continua. Dar totuși este spre binele nostru. Este spre desprindere de materie. Este permis. Este permis, da. Și atunci vom ajunge, ca să zic așa, să trăim exact cum eram pe timpuri în care bărbatul să meargă la vânătoare și să susțină casa, masa și femeia să aibă grijă de copii. Nu. Omenirea merge spre autodistrugere. Cum anume? Omenirea merge spre autodistrugere, nu. Și atunci cum vezi tu, adică rolurile astea pe care le au femeile în societate, de exemplu? Cum vezi tu, adică... Va fi accentuat acest rol, adică înlocuirea, adică femeia devine bărbat. Bărbatul își pierde calitățile, își pierde potența, își pierde virilitatea. În momentul în care femeia devine bărbat, el și-a pierdut. Spre exemplu, studii pe care le-am citit, în momentul în care femeia a fost dezbrăcată, adică sutien desfăcut, bikini și mai departe, în clipa respectivă i-a scăzut bărbatului potența. Pentru că energia deci s-a disipat. Energia ei s-a disipat la mai mulți bărbați. O admirau, ea vrea admirație, dar mai mulți bărbați au început să piardă din potența. Pentru că toată energia trebuie să se concentreze numai pe bărbatul tău. Ca el să poată să se dezvolte, să aibă toată grija față de familie și mai departe. Dacă s-a disipat energia, ei au început să... Și acum, în Occident, ei se feminează. Majoritatea bărbaților devin femei. Și se distrug familia. Deci asta este trendul, asta se va întâmpla. Este permis lucrul acesta pentru că oamenii sunt atașați de materie. Distrugerea este permisă și, din contră, Dumnezeu amplifică procesele de distrugere. Pentru că este singura șansă ca să poată să-l aducă pe om mai repede înapoi. Bun, și atunci, ok, asta noi le facem deja. Și ce am putea face ca să îmbunătățim totuși? Măcar noi ăștia care am ajuns la ideea asta. Măcar. Crezi că cineva, după această discuție, se va autolimita? Adică, spre exemplu, va mânca mai puțin, va începe să dea ceea ce este surplus, va ceda mereu binele său celuilalt, este în mașină, i-a cedat locul imediat, sare în ajutorul celuilalt fără să vrea nimic în schimb. Dacă am face lucrul acesta, noi ne-am golit de eu și atunci viața noastră a devenit miraculoasă. Dar 97% dintre oameni nu vor să facă lucrul ăsta. Îi se agață mai tare. Și cu 3% nu poți să schimbi absolut nimic. Deci omenirea ne va da distrugeri foarte mari de ansamblu, după care omul își va reveni. Spre exemplu, în București a fost și în zona aceea, Vrancea, a fost în 77 cu tremurul. Pe stradă oamenii își recâștigaseră omenia pe care o pierduseră. Își făceau mâncare unii altora, se serveau, se ajutau. Păi trebuie să vină cu tremur ca să te ajuți? Nu? Trebuie să vină un război mondial ca oamenii să devină omenoși? Nu? Și va veni cu siguranță. Pentru că noi nu învățăm. După când va fi bine, ai văzut că perioada de renaștere a fost după război. După al doilea război mondial a fost o perioadă de renaștere. Și ne-au venit starea de bine, după care am uitat. Ne-am atomizat din nou mai mult, nu? Ne-am strâns în casele noastre cu binele nostru și atunci va trebui să fim din nou scoși din închistarea aceasta, din această cușcă în care am intrat singur. După care vom uita. Vom uita și o vom lua de la capăt. Și așa tot mereu apar niște cicluri din astea. Numai că Divinul, pentru că vede că noi nu avem niciun fel de leac, ne va lăsa să ne autodistrugem. Și am văzut în momentul în care l-am deschis în Shangri-La, în momentul în care omenirea asta o va retrage în el, ritualic, mișcă mâna de la dreapta la stângă și trage, toată omenirea o trage în el, într-o fracțiune de secundă, nici nu mai știm că am fost. Așa, intrăm în el și după care creează o altă omenire luând ca bază un sfânt. Deci nu mai vrea să audă de omul acesta care nu învață nimic din suferință. Okay.